Am cofrat peste betonul de egalizare, am armat radierul peste care acum este turnat beton și am armat pereții piscinei. Ulterior ridicăm cofrajele, turnăm beton și vom avea structura de beton fier a piscinei, după care va fi placată cu mozaic, deci nu liner. De asemenea, am lăsat niște goluri și am prevăzut instalațiile care vor vehicula apa pentru piscină. De asemenea, vom avea în partea aceea o cascadă care va putea masa viitorii cumpărători ale acestei frumoase case.